La Pro-uri însă avem mai multe vești bune, asta este pentru prima dată încă de la iPhone 12 când iPhone-urile se măresc, deci avem 6,3 și 6,9 inch, ca să înțelegeți, prima mea tabletă din viață avea 7 inch. 16 Pro vine în continuare cu carcasă din titan, gradul 5, o culoare nouă, Desert Titanium, care este de fapt un gold destul de frumușel. Telefoanele astea au cele mai subțiri margini ever, aici deja nu ești dezavantajat la nimic, ai și cea mai bună luminozitate, 120 de Hz, precizie în culori, tot. Ca putere, Pro-urile vin cu procesor A18 Pro, care este chiar și mai puternic decât M1, ăla care stătea pe Mac-uri, 35 de trilioane de operațiuni pe secundă. Dar ca de obicei tot miezul este la camere, la Pro-uri toate cele 3 camere sunt cu senzori noi, mai mașcați, mai buni, mai multă lumină, senzorul ultra-wide este și el de 48 de megapixeli, iar camera aia telefoto 5X este și la Pro și la Pro Max. Și dacă la foto mai există loc de discuție cine e mai bun, la video 16 Pro și Pro Max vor fi